grasul dracu. Ce mă, ceau? Ceau, bă. Ce ăla faci? ăsta, grasul dracu. Virginul dracului. Ce faci, man? Uite-l pe ăsta, bărbuță. Uite, Ce frumos! nu mai filma. Bă, pleac! Este sau public, să știu. Uite pula! O să-mi pun ăsta la încărcat, că nu o să ține mult, da? L-ai închis? Închide-l. Nu, că filmez. Ai văzut Te ce pun în făcut? vlog. Rock Ring, pula mea. 30 Seconds to Mars. Korn, Limp Bizkit. Citesc mai alea, Die Remember, alea care le știu. Amon Amarth, King Alexandria, Mod nu știu. Sau nenea. Mulțumiri, sănătate. Bun. Fumează, bă, nu-l băgați în seamă. Banii mai voștri din departe YouTube. că îi are zoom, știi? Da, da, știi că nu știu. Să ține, eu pot să-l țin Tu așa, dă-mi da? brecheta înapoi. Nu, Da, iar mă, nu mi-ai cum. așa zic toți. Moschito. Mergem tot în față. După aia luăm colțul, mergem tot în față și în dreapta. După aia are dreapta. Și după dreapta. Nu uite că ți-am cerat, că mai ușor. Hai. Dar am avut eu aici asta, știi, și mi-a fost mai ușor să vin. Pui acolo, la McDonald's. Acolo te duci. De ce? Te las în spate de joacă, să poți să aici. Hai de aici. Știu că e ciudat, dar pula mea așa se face. Ăsta nu știe să răspundă, bă, la telefon. Încă 200, dar nu aici pentru lomba asta. Nu, man, uite. Hai că e verde. Și cât mai avem până acolo? Stai, 18 minute, cică. 19. Pietre, băga mea și pula în ele pietre. Dar eu ce să zic, că sunt termici. Deci cine ce poți să iei teneș? Eu mă pun să iau termici. Unde pula mea, mă, că deja trebuia să fim acolo. Încă fucking kilometri. 15 minute. Și ceasul cât? Și 12. Da, și până ajung acolo trebuie să încep să fim acolo. Deci vreau să-mi bag eu pula. L-am tramvaiul. Nu, uite te la duc. Dar pentru ce trebuie căștile? Mă gândeam să-mi iau căști, dar așa știi, dar acolo. Mă pentru căști? Da. Și următoarea stradă. 14 minute. De mers de plimbare. Doamne, fugeți ar GPS-ul. Îmi trebuie un crâșmă, să dau pe. Dar nu e pe aici. Unde am văzut? E pe aici. Hai de pizda, mă, te filmează, bă. Nu, bă. Țiganii să nu am ajuns la Guță, bă. Am ajuns la Guță. Domnule, fute iar gura. Zi, bă, ne întoarcem. Dar n-are rost acum că suntem aproape. Și să mă duc până sus pentru ce? 12 minute. Nu este lucru, hai înapoi. Înapoi? Da. Că până ajung la cazare, până... Vezi acolo că e stație. Văd că e stație. Deci trebuie să-mi iau bilet. Eu nu știu o bilet. Găsitul, dracu. Hai că vezi. Iarbă, schiu, dracu. Hai l-am zice și Ivan, dar nu mă mai filma și îmi fute una. Ia aici. Unde dracu se vede aici? Ha?
cred că ți-am închis. Stai numai o țără. Stai. Așa, gata. Stai. 6 și un sfert, ceva de genul. La 7 ajungi? Aha. No, bun. Pe, te sună jumătate de oră. Și mi-a zis tipul ăsta, Ai frumoase. blonde. Două blonde, acum verzi, cu ochii roșii. Două blonde vezi. A mea e ciuca, a tău e ciucă, deci te fut în cur. Stai, da. E bun. Up pe plus. Cu mine vorbiți? Da. Ce doriți? Ce atent la mine? Eu te-am un adiu camatea. Tu doamne. Că ne-ani tunte, medi, tunte, luni, tumbetule, vede, tumpită, tătă, vătete, aprit pe domn, pe tatena. Doamnă, îmi puneți la ce doriți, dați-mi prostul. Stați puțin, despre cine sunt de vorbă? Despre prostul meu, doamnă, să nu credeți că nu mi-e... Sunt mândru cu el, pe prostul meu. Mă rog, cum mă cheamă, Tilică, stați să mă uit, că să nu știu să notați pula mea la capul patului. Să uitați-vă. Iliescu, Ponta, Isărescu, Iohannis, nu e la noi. Și acum, ca să încheiem într-o chestie frumoasă, am să vă spun pur și simplu un banc, care e genial, mi s-a plăcea, țin neapărat să vi-l povestesc. No, cam atât a fost și cu episodul ăsta. Sper că v-a plăcut. Dați like, subscribe, chestii.